Anchetatorii încearcă să afle dacă accidentul de pe șinele de cale ferată este, de fapt, scenariul sumbru al unei crime cu sânge rece. Pe baza mărturiilor familiei întoliate, dezvăluiri șocante ies la iveală din dosarul de cercetare. Da, a fost omorât. Eu așa cred. Da. El e autorul și mai e cu alții. A recunoscut fata? Da, la microfon, dar el era în mașină acum câteva zile. Când au plecat, fata au plecat și el. Deci la 11:30 au plecat și el. Bărbatul misterios care o însoțea pe Anca în noaptea tragediei este chiar tatăl ei vitreg. Sunt întrebări la care cel mai probabil anchetatorii vor găsi răspunsuri în spatele ușilor închise ale Poliției Transporturi. Tu ai împins-o în fața trenului? De ce ai mințit că n-ai fost în seara aia? De ce n-ai sunat la poliție după accident? Ai o bănuță? De acolo, bărbatul ar putea ajunge direct în fața procurorilor constanțeni.